de-aș putea aș cumpăra zile pentru mama mea. Aș da prețul cel mai mare să o fac nemuritoare. Mă gândesc cum ar fi viața, să mă trezesc dimineața și să nu mai văd în casă. Aș avea inima însă. Ține-mi, Doamne, zilele, să-i fac toate plăcerile. Doamne, că cuvântul când spui mamă îți vindecă orice rană. Of, că vorba ei cântărește mai mult ca 10 neveste. Aș da din viața